Ministrii culturii din statele UE au cerut dezvoltarea unor politici pentru încurajarea comportamentului responsabil în rândul influencerilor. Acestea includ crearea unui cod de etică, instruirea mediatică a influencerilor și conștientizarea impactului pe care îl pot avea asupra sănătății mentale a urmăritorilor și a democrației în țările lor. Presa rusă a inventat un nou fals. Ucraina va ascunde avioane F-16 în România, iar aeronavele vor traversa spațiul aerian al Republicii Moldova. Autorii mai spun că aceste avioane vor fi considerate ținte legitime, iar rușii le-ar putea ataca pe teritoriul României sau Republicii Moldova. Speculația vine imediat după declarația făcută de șeful aviației Comandamentului Forțelor Aeriene Ucrainene, care a precizat că nu toate avioanele de luptă F-16 pe care Ucraina le va prelua de la aliații săi, vor opera pe teritoriul ucrainean. Serhii Holubțov a mai menționat că avioanele F-16 vor rămâne în bazele aeriene securizate din afara Ucrainei, pentru a nu fi ținte ale atacurilor. Aeronavele F-16 din străinătate nu vor fi folosite pentru misiuni de luptă. Experții Watchdog au venit cu o serie de argumente ce vin să întărească ideea că informația distribuită de ruși este un fals ordinar. Articolul 11 din Constituție stipulează că Republica Moldova nu acceptă prezența trupelor militare străine pe teritoriul său. Spațiul aerian al Moldovei este limitat și ar fi extrem de dificil să fie utilizat pentru depozitarea avioanelor F-16. Pe mai multe site-uri proruse a apărut informația că în Republica Moldova ar urma să fie deschis un birou FBI. Site-ul ziarului de limbă rusă Komsomolskaya Pravda, interzis în Republica Moldova, a inventat chiar și o explicație de ce ar veni aici ofițerii FBI, spunând că serviciile locale de informații nu se descurcă atunci când e vorba de protejarea țării și ar avea nevoie de americani. Acest subiect a fost distribuit doar pe canalele de Telegram pro-Kremlin. Și pe Facebook vedem o campanie de dezinformare similară, iar fostul consilier prezidențial al lui Igor Dodon, Sergei Mișin, într-o înregistrare video, a transmis această informație falsă pe platforma socială TikTok. У нас в стране откроют представительство ФБР. Офис ФБР будет работать под крышей посольства США в Молдове. Штат до 50 человек. Altă speritoare ordinară care este lansată de către cei care răspândesc minciuni în țara noastră, așa zis birou al FBI-ului în Republica Moldova, cu nu știu câți angajați care urmează a fi, așa zis, detașați în țara noastră, deci este un fals colosal. Este bine știut că Biroul pentru Investigații Federal este o structură care este localizată în Statele Unite și nu are treabă cu deschiderea de oficii în țara noastră. Ce se întâmplă, de fapt, este cooperarea între oamenii lege din Republica Moldova și oamenii lege din Statele Unite pe cazurile de interes. Experții spun că aceste invenții apar pentru a justifica afirmațiile prorușilor, precum că Republica Moldova ar fi condusă din exterior. Organizația de tineret a Partidului Socialiștilor a speculat pe seama reformei din educație. Autorii postărilor au scris că autoritățile vor să distrugă sistemul de învățământ prin închiderea mai multor colegii și școli profesionale. În postări mai este precizat că Maia Sandu ar face acest lucru în numele integrării europene. Și bașcanul autonomiei găgăuze, Evgenia Guțul, a dezinformat la acest subiect, precizând că decizia autorităților îi lasă pe elevi fără studii. De fapt, proiectul prevede ca 15 instituții de învățământ profesional tehnic să fie reorganizate prin fuzionare. De exemplu, Colegiul Pedagogic Ion Creangă din cadrul Universității de Stat ale Curuso din Bălți va absorbi Colegiul Gheorghe Asachi din Lipcani-Briceni. Școala Profesională din Râșcani va absorbi Școala Profesională din Glodeni. Centrul de Excelență în Industria Ușoară din Chișinău va absorbi Colegiul Tehnologic din Chișinău. Autoritățile spun că decizia este motivată de numărul mic al elevilor care scade de la an la an. Ministerul Educației precizează că pentru o bună funcționare, o școală profesională trebuie să aibă cel puțin 350 de elevi, iar un colegiu 700. Însă din cele 77 de instituții de învățământ profesional tehnic, doar 26 mai au suficienți elevi. Autoritățile au declarat că toți elevii din instituțiile absorbite își vor continua studiile până la absolvire.
În niciun caz nu vorbim despre micșorarea numărului de locuri la admitere, deci se va păstra numărul de locuri la admitere, doar că în instituția nouă. Asta înseamnă că aceleași programe vor fi organizate, care sunt acreditate la această etapă. Aceasta ar însemna că și cadrele didactice vor avea posibilitate să continue în instituțiile noi. Fuzionează instituțiile că pentru că ne dorim să consolidăm resursele și să avem instituții în regiuni mai puternice și cu condiții mai bune. Spre exemplu, la Alexandrin constatăm elevi care sunt, să zicem, înscriși pe hârtie și nu frecventează orele. Chiar unii din ei sunt înregistrați la Chișinău sau în altă parte, ceea ce nu vorbește despre calitate în aceste instituții. Deci, acele sedii, teoretic, rămân în gestiunea școlilor noi fuzionate. În ultimii 20 de ani, populația Republicii Moldova se află în declin. Numărul de elevi și studenți este în continuă scădere. Sistemul educațional trebuie să se adapteze la anumite realități. Una din aceste realități, fiind dureroasă pentru mulți, dură pentru cei care au decizii, constă în faptul că în mai multe instituții, inclusiv de învățământ profesional tehnic, numărul de studenți este mic, fapt ce duce la imposibilitatea dezvoltării infrastructurii acestora. În consecință, diplome și certificate au, competenții profesionale nu. Prin urmare, guvernarea este nevoită să comaseze aceste instituții ca să aibă instituții mai mari în care pot fi create ateliere, loturi experimentale, poate fi asigurată o masă critică care generează competență. Partidele proruse de la Chișinău au speculat și pe subiectul includerii Rusiei în lista jurisdicțiilor și regiunilor care nu implementează standarde internaționale de transparență în raport cu fondatorii și acționarii. Ei au încercat să manipuleze precum că această decizie ar afecta exportul și agricultura din Republica Moldova. Informația distribuită de ei era însoțită și de poze cu grămezi de mere adunate la marginile livezilor. De fapt, Rusia a fost inclusă în lista țărilor cu sisteme fiscale netransparente alături de alte 74 de state, majoritatea din Africa. Lista vizează jurisdicții care nu implementează standarde de transparență privind administratorii și beneficiarii efective ai companiilor, fondatorii, asociații și acționarii. Prin urmare, companiile și persoanele fizice din Rusia nu vor mai putea participa la achiziții publice de niciun fel, nici la privatizări, concesionări sau parteneriate publice-private. Documentul face parte din angajamentul privind de oligarhizare asumată de Republica Moldova în parcursul european, Serviciul Prevenirea și Combaterea Spălării Banilor, Banca Națională a Moldovei, Comisia Națională a Pieței Financiare și Centrul Național Anticorupție au fost instituțiile care au contribuit la avizarea acestei liste. Fluxurile ilicite de bani în Republica Moldova sunt estimate la peste $1 miliard anual. Pe rețelele sociale a luat avânt din nou așa-numita campanie Totul la 53 de lei. Escrocii folosesc identitatea mai multor branduri, inclusiv a unor instituții din Republica Moldova, cum ar fi aeroportul și Poșta Moldovei, pentru a sustrage bani de pe cardurile bancare ale oamenilor. Pe o pagină de Facebook, care are o denumire similară cu cea a Aeroportului Internațional Chișinău, este promovată informația falsă că instituția vinde online cu 53 de lei bagajele din depozit. Găsim mai multe pagini false cu denumirea Poșta MD, în care se anunță că instituția ar elibera stocurile și ar vinde coletele pierdute cu tot 53 de lei. Paginile cu reclame fictive sunt sponsorizate pentru a ajunge la cât mai mulți oameni, iar ca să pară credibil, escrocii lasă comentarii la aceste postări de pe conturi fictive, în care arată ce ar conține aceste bagaje. Toate instituțiile au anunțat că aceste promoții sunt o escrocherie. Atenție la astfel de postări, nu oferiți datele personale și bancare și vă încurajăm să le raportați. În anul 2023, poliția a înregistrat peste 2500 de escrocherii, cu aproape 40% mai multe decât în anul 2022, cu prejudicii de milioane de lei.
îndemnăm să gândești critic și să analizezi informațiile pe care le citești urmând trei pași. Verifică sursa știrii, conținutul acesteia, dar și cine este autorul. Iar ca să te asiguri că știrea e una factologică, te îndemn să cauți informația și în alte surse. Dacă ai depistat un fals, îl poți semnala pe pagina noastră de Facebook, iar noi îl vom demonta. Cine deține informația, deține și puterea. Toate bune!